Salutare toată lumea, eu sunt Isaac Gărit și o să vă arăt episodul al doilea din Minecraft Survival. Am dat și unul acum, un primul episod am dat pentru că nu știam unde sunt. Și știu că v-am spus că o să fac al doilea episod, în el o să continui mina, dar o să fac altceva acum, care este cu mult mai important pentru cei care nu știu. Îmi trebuie fier. Trebuie să facem 3 cuburi de fier. Așa. Să le iau. Ne trebuie cap de dovleac, zice cap. După mine vă trebuie un loc unde, nu știu cum să spun, un gard. O să vedeți voi de ce. Și să începem să facem ce trebuie. Punem aici un cub, mai punem aici, și am uitat că mai trebuie unul, da. Așa. Așa. Trebuie să mai nimic. Cum v-am promis, o să mai bag episoade și chiar des. Am pus și aici și capul de dubleac îl punem aici. Și trăiește! Trăiește! Uahaha! Este un golem! Ia uitați ce nutrificare! E frumos! Ia uitați-vă la el! E ce drăguțe! Ăsta va apăra de toate alea! E golem! Capodomerea mea e gata! E o ființă umană! Uitați ce nutrificare! Și ochișori frumoși! Ia uitați-vă că ia un crăgăl săracu! Cum am spus, ăsta va apăra de monstri, se omoară foarte greu. Mamă, cum se mișcă. Zici că e de grea scalul. Așa, ăsta a fost episodul de azi, a fost cam scurt, dar o să revenim în următorul episod cu episoade mai lungi, de vreo 10 minute, cam așa, 15 minute. Ăsta a fost un episod mai așa, mai exhaustiv, cu ființe, cu... și în al treilea episod cred că o să fac pe cel cu mina, dacă nu o să fac altul cu încă o ființă, care cred că o știți, dar nu vă spun acum. Să urmăriți și celălalt episod pentru a fi la curent cu toate acestea, nu uitați, dați like și subscribe, la revedere!